One shot, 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 shot. One chance, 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 chance. One shot, one chance, one move, one dance. One shot, one chance, one move, one dance. One shot, one chance, one move, one dance. One shot, shot, shot. Brace yourself for the bass. One shot. Slow. One shot. Băi, băiatul, dar ce e aici? Pe aici? Sau pe următoarea? Da? Pe aici? Da. Da, hai pe acolo. Hai cu canamul, hai cu canamul. Eu nu mai văd nimic. Îi dăm pe drum, a? Să încercăm pe aici? Doar trecută știi când am chinuit pe partea aia abrupt, unde am urcat acolo, nu știu dacă urcăm acum. Dacă nu ne întoarcem, o? Asta abruptă tare, mi-am chinuit mult tare de urcăm. Acum nu știu, mai știu, eu mai știu rămas de vrează, câtă cu atât mai ușor. Ei merg bicicletele până acolo. Tot aici. Mamă, ce e aici, băiat? Până la genunchi.
Mamă, mare tare zăpadă. Vreau să afun zăpadă. Într-adevăr, e foarte afunat. Foarte. Asta se pare vreo 2 zile. Și să se vede în față. Dar e prea frumos dacă nu e foarte greu. Nu se vede la zăpadă multă gheață. Prima dată când încerc să ridic în văd, așa că să dau văd. Am găsit văd să fac zăpada în față. Zăpada aici cu undeva la 30 cm. N-am văzut-o pe aia. Nu știu, cred că era asta mai gerată. Zăpada mare tare. Hai să mai șterg, că nu mai văd nimic. M-a spart la față. Ce? M-a spart la față zăpada. Da. Aproape cât rota. Nu știu care, aproape puțin peste jumătate. Bă, la ce te uiți? Îl curăț la radiator, că dacă las cu zăpada îi dă antigelul pe afară. Băi, preventiv. Oricum am antigel la mine. Îi dăm? Hai. Unde sus? După ce încercăm să urcăm, îi dăm blan acolo sus la ea rupt și după aia vede ce facem. Chega, tá terminado. Aí dia kita bicara. Aí, vamos. Aí vai tirar uma água. Vamos, eu gosto de ficar por viteza de água que bate, né? Mas para trás sair na casa do Brasil, para ficar de
ce mare tare de pradă. Cu plăcere! Dacă mai dă rămâne suspendați. Ce? Tot cu greu. Zici tu? Miroase a curea. Trebuie să-i dau cu greu eu. I-am dat în hașa. Bă, dar ce miroase, acum a venit și mie miros. Ce? Ce miroase? Da. Bă, eu zic că dacă mai băgăm acum o fisă, oricând până la curbă acolo. De la curbă nicio șansă nu mai e. Mai băgăm una? Da, și ne oprim acolo un pic. Da. Deci eu ce la mic de acolo, la grill.
am băncatura scută că nu văd nimic. Uite aici să foarte respirișier. Rămânem aici, a? N-am putut să-mi iau o viteză că nu văd nimic. Și așa m-am aruncat în zăpadă mare. Da, nici eu nu cred. Cum până aici ai fost, nu? Mai puțin. Mai jos tu s-a fost tura trecută. Da.